E alertă în România. Dani Mocanu. De aici, de la Time Media, de la studioul numărul 1 din Pitești, împreună cu fratele meu Claudiu, facem piesa asta pentru toți prietenii mei, pentru toți interlopii României, din Timișoara, din Arad, din București, din Pitești, din Craiova. Pentru voi. Cu afaceri ilegale mă ocup și fac mulți bani. Sunt urmărit non-stop de garbe și de dușmani. Că produc sume într-o noapte când fac ei toți la un loc. Din afaceri ilegale n-am să mă retrag deloc. Cu afaceri ilegale mă ocup și fac mulți bani. Sunt urmărit non-stop de garbe și de dușmani. Că produc sume într-o noapte când fac ei toți la un loc. Din afaceri ilegale n-am să mă retrag deloc. Miliarde găsesc fără încetare. Ca filmul Campo dei Campi au valiza cea mai mare. Ca Giovanni Becali, care acum e arestat, fac afaceri zi de zi ca un mafiot curat. Miliarde găsesc fără încetare. Ca filmul Campo dei Campi au valiza cea mai mare. Ca Giovanni Becali, care acum e arestat, fac afaceri zi de zi ca un mafiot curat. A intrat garda în alertă, nu mai stă în secție și se plimbă zi de zi să mă vadă pe mine. Să mă prindă nu au cum, că sunt mai creier ca ei. Poate doar să facem poze să-i consider fanine. A intrat garda în alertă, nu mai stă în secție și se plimbă zi de zi să mă vadă pe mine. Să mă prindă nu au cum, că sunt mai creier ca ei. Poate doar să facem poze să-i consider fanine. Miliarde găsesc fără încetare. Ca în filmul Campo dei Campi au valiza cea mai mare. Ca Giovanni Becali, care acum e arestat, fac afaceri zi de zi ca un mafiot curat. Miliarde găsesc fără încetare. Ca în filmul Campo dei Campi au valiza cea mai mare. Ca Giovanni Becali, care acum e arestat, fac afaceri zi de zi ca un mafiot curat. Miliarde găsesc fără încetare. Ca în filmul Campo dei Campi au valiza cea mai mare. Ca Giovanni Becali, care acum e arestat, fac afaceri zi de zi ca un mafiot curat. Miliarde găsesc fără încetare. Ca filmul Campo dei Campi au valiza cea mai mare. Ca Giovanni Becali, care acum e arestat, fac afaceri zi de zi ca un mafiot curat. Riscă-te cum fac și eu. Șeful tău în lumea asta să fie doar Dumnezeu.